După urcare, se va regla poziția scaunului și a spătarului. Poziția corectă a scaunului trebuie să permită apăsarea completă a pedalei ambreiajului, fără a se întinde piciorul și fără a-l mișca din șold. Poziția corectă a spătarului trebuie să permită acționarea celui mai îndepărtat buton din bord, fără dezlipirea corpului de spătar. După reglarea scaunului, se reglează oglinzile. Ele trebuie să vă asigure o maximă vizibilitate în spate, cu o mișcare minimă a capului. Reglați poziția oglinzilor astfel încât să reduceți unghiul mort. Asigurați-vă că atât dumneavoastră cât și pasagerii aveți centura de siguranță corect fixată. Legea prevede ca toți pasagerii să aibă centura de siguranță fixată în cazul în care locurile sunt prevăzute cu asemenea dispozitive. De obicei, automobilul parcat are maneta de viteză în treapta întâi și frâna de mână acționată. Pentru a porni motorul, se apasă total ambreiajul, se duce maneta de viteză în poziția liber, se rotește cheia de contact până la acționarea de scurtă durată a demarorului, apoi, când motorul a pornit, se eliberează cheia. Pentru a porni de pe loc, ne asigurăm în oglinda retrovizoare din stânga, semnalizăm intenția, apăsăm total ambreiajul și introducem maneta de viteză în treapta întâi. Eliberăm frâna de ajutor, iar când este posibilă manevra, accelerăm ușor și eliberăm ambreiajul.